Hei, fraților, din nou episod din seria noastră. Asta e o nouă serie, dar așa, una în zi o să facem un episod, dar o să mișcăm așa 5, nu, mai bine 3. Și știu că îmi place Clash Royale, de să mă rog și Clash Royale 3 unde? 2. Așa mă rog și Clash Royale. Dacă știi cel mai intrat pe Clash Royale. Dar să aud eu voce, că fratele meu încearcă și el voce. Da, nu mă le-am mărit. Da. Așa, ăsta m-a pierdut deja. Hai să dispare ridic. Nu, dar încontor. Oh my god, cum mă prind? Mami, cum ăsta fuge așa de rapid? Ia-am vrut un sezon din ăla. Sigur, o să-mi joc și Minecraft dacă nu, dar o să mă joc peste 7-5 zile, nu știu, o să mă joc și Minecraft. Roblox. Dar o să pot filma, dar nu mă joc și pe tabletă, nu numai pe laptop, doar că pe laptop merge mai bine. Da. Primim save-uri, nu știu, nu merge deloc save-ul ăsta. Tot încerc să-mi folosesc, dar nu știu cum. Dar nu merge la mine save-ul. S-a băgat nou, e gratis? Eu nu pot învârti bani degeaba, dar nu dă. Ba, domnul, mă lăsați în pace, eu sunt doar un copil. Sunt dar parcă tremur. Wow. Băricet! Trăgăm pe ăla și gata, dar și mai lucru. Vreau să mai te văd. Mersi să mai te văd. Eu vreau să mai țin golul, vreau să nu mă vreau. Nu se poate dacă fii infinituri de... Păi, ce vreau să facă? Bă, ce vreau era? Deci acum... Bun, a pornit și direct instant am pierit. A pornit. Cred că acum am și de
schete. Vreau să pic pe tren, dar am picat între. Bun. Bine. Îmi vin pe spade la rege să fugim mai. Nu știu cine e regele ăla. Necăros. Toate în tinta mea. Trec mai repede ca tine. Hop! Timpul! Dar m-am reușit! Nu trec un polițai poate să sară solitare. Unde primesc? Am băsat de 2 ori. Nu cred că o să rezist prea mult timp. Mangieri. Da. Acum să facem de Clash Royale o rundă. Foarte prea tare. Mi s-a făcut, a intrat ceva. Și a plecat. Bine, ok. Sper să-mi bat pe tipul ăsta. Dacă nu distrug pe tipul ăsta... Te rog. Wow, ce armată de scheleturi până au omorât pe prin. Nu ceva scăzut. E interesant. E foarte interesant. Da. Hai mereu de uici. O să fie frumos. Am tot bătut. Nu mai am stat. Dar să uita cât de frumos este. O să mă duc încă o tur să fac cu felul acesta. Dacă una pot să o distrug. Știu că pot. Nu știu că pot să o distrug, man. Bă, fiți așa trăvea sară. Nu rai tu. Wizard. Nu că de greu. Hai, man, Wizard. Deci, Wizardul ăsta nu știe să se mișcă mai rapid. Este o bătrânică, Wizardul, să zice de bătrânică. Trebuie să nu o distrug și o să o distrug, dar n-am șansă să o distrug. Sunt mort. Deci e fix prinsul, trebuia să-mi pun. Nu răs.
neapărat pe tipul ăsta. Că nu poate să mă răzgândesc să nu vreau. Bine. Putea că să mor cu balonul ăsta. Sper să nu... Nu... Nu să reușească tipul ăsta. Să gândească el mai bine. Două întrebări, moarte sau adevăr? Moarte sau adevăr? Spune că o să pierzi. Știu că o să pierzi, spune-mi față. Nu a fi rușinat. Știi că pierzi și știi că trebuie să spui asta. Ultimii rugămini. Păi? Iar sper să mă ajutăm. Poate mă ajută să mă întorc. Hai că trebuie să discutăm. Hai, pai, stingere și eu câștigare. 2 metri la rând. Și acum să vedem ce picăm. Deși dacă le-am început pe toate diamante. Schimb, 2 diamante. Nu am avut. N-am avut sau n-am avut sau nu am avut. Asta am rău ce-a picat. L-am avut sau n-am avut? Am avut eu. Și sper că n-ajung la nav să nu câștig pe asta. Dintre toate legendarele. Dar am șanse cam mari când ajung la 8 să o primesc pe asta. Mai bine un din ăsta, un din ăsta. Nu știu ce să pică mai bine. Da. Deci cam asta a fost episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și